Amigos, eu estou desse jeito que eu estou no Brasil, um calor tremendo. No Rio de Janeiro chega a fazer 40 ou mais graus à sombra positivos. Mas eu quero dizer para vocês que eu vou estar com vocês em Timisoara e em Bucareste agora esse mês. E vai ser bênção completa, 24 e 25 de fevereiro. A nossa intérprete vai falar mais. Compartilhe, traga as pessoas que sofrem. Vamos fazer a obra de Jesus. Deus abençoe e até lá. Cu siguranță misionarele va fi o mare binecuvântare. Eu sunt Andreea, sunt traducătoarea misionarului. Mă aflu aici pentru a întări mesajul pe care el vi l-a transmis. Așadar, vă așteptăm pe toți. Invitați pe frații de la biserică, invitați pe vecini. Veniți împreună cu familia dumneavoastră, aduceți pe cei bolnavi, pe cei suferinți. Dar, Andreea, unde va avea loc? Vineri, 24 februarie, la ora 7 seara, în Timișoara, la hotelul Timișoara, strada Mărășești, numărul 13. Sâmbătă, la ora 2, la ora 14, în București, la Crystal Palace Ballrooms, Calea Rahovei, numărul 198, sectorul 5. Așadar, vă așteptăm cu mult drag. Domnul vrea să facă o minune în viața ta. Dumnezeu să vă binecuvânteze!